Salut! Acum că știm cum putem aduna oricare doi logaritmi care au aceeași bază, în episodul ăsta o să vedem și cum putem scădea doi logaritmi cu aceeași bază. Similar cu episodul trecut, începem prin a introduce direct rezultatul final, pe care după aia o să-l folosim ca sprijin pentru a ne ghida în demonstrație. Avem aici că logaritm în bază a dintr-un număr care e de forma x supra y o să fie de fapt egal cu logaritm în bază a din x minus logaritm în bază a din y. Sau, cu alte cuvinte, dacă vrem să scădem doi logaritmi care au aceeași bază, logaritm în baza a din x minus logaritm în baza a din y o să fie de fapt logaritm în baza a din raportul x supra y. Bun, ăsta e rezultatul, acum hai să-l demonstrăm. Primii pași vor fi la fel ca în episodul trecut, și anume ne uităm în dreapta egalului și aici avem logaritm în bază a din x și logaritm în bază a din y. Plecând de la observația asta, definim logaritmul în bază a din x ca fiind egal cu o variabilă, hai să zicem o variabilă m, și similar definim rezultatul operației logaritm în bază a din y ca fiind o altă variabilă, o variabilă n. Prin definiția logaritmului, asta înseamnă în primul rând că a la puterea m e egal cu x și în același timp a la puterea n o să fie egal cu y. Acum, vedem că în stânga egalului noi avem logaritm în bază a dintr-o cantitate x supra y. Și atunci, din moment ce noi l-am definit pe x și y în funcție de a și de variabile astea m și n, hai să vedem cum putem să rescriem acest raport x supra y. Vom avea că x supra y o să fie egal cu, în loc de x scriem a la puterea m și în loc de y avem a la puterea n. Folosind rezultatele operațiilor cu puteri pe care le-am introdus în primul capitol, de aici reiese că x supra y o să fie de fapt egal cu a la puterea m minus n. Bun. Și acum că avem o expresie pentru x supra y, vedem că de fapt în stânga egalului nouă ne trebuie logaritm în bază a din acest x supra y. Și atunci, ca să ajungem în forma care ne trebuie, ce facem e că venim și dăm logaritm în bază a din tot ce e și în stânga și în dreapta egalului. Hai să venim aici și o să obținem că logaritm în bază a din x supra y o să fie egal cu logaritm în bază a din ce aveam în dreapta egalului, adică din a la puterea m minus n. De aici reiese că logaritm în bază a mic din x supra y o să fie de fapt egal cu m minus n. Pentru că, din nou, logaritmul ăsta din dreapta ne întreabă la ce putere trebuie să-l ridicăm pe a mic, astfel încât rezultatul să fie a mic la puterea m minus n. Și, prin definiție, puterea asta o să fie m minus n. Acum, tot ce mai avem de făcut este să-i rescriem pe m și pe n în funcție de definițiile lor inițiale și când facem asta o să obținem că logaritm în bază a mic din x supra y o să fie egal cu, în loc de m, scriem logaritm în bază a din x, minus în loc de n o să avem logaritm în bază a mic din y. Perfect! Ăsta e fix rezultatul pe care voiam să-l demonstrăm. Acum că știm că rezultatul ăsta e adevărat pentru orice numere amic, x și y, hai să vedem și câteva exerciții. Să zicem, de exemplu, că am avea logaritm în bază 3 din 135 minus logaritm în bază 3 din 15. Separat, logaritmii ăștia sunt aproape imposibil de evaluat fără un calculator. Dar din moment ce nu ne interesează valorile lor individuale, ci mai degrabă diferența între cei doi logaritmi, și în același timp vedem și că ambii logaritmi sunt în baza 3, înseamnă că diferența lor o să fie de fapt logaritm în bază 3 din 135 supra 15. Rezultă că o să avem logaritm în bază 3 și aici 135 ne putem gândi la el ca fiind 150 minus 15. Și atunci 15 ăsta de aici se simplifică cu numărătorul fracției și rămânem doar cu 9. Deci avem logaritm în bază 3 din 9. Logaritmul ăsta ne întreabă la ce putere trebuie să-l ridicăm pe 3, astfel încât rezultatul să fie egal cu 9. Și știm că 3 la puterea a doua egal cu 9, sau, cu alte cuvinte, rezultatul logaritmului o să fie 2. Hai să mai vedem încă un exemplu. Să zicem că am avea logaritm în baza 7 din 98 pe 3 minus logaritm în baza 7 din 2 pe 3. Individual, logaritmii ăștia sunt super dificil de calculat. Dar din moment ce nouă ne trebuie diferența lor și ambii logaritmi sunt în baza 7, înseamnă că diferența între cei doi logaritmi o să fie de fapt logaritm în baza 7 din 98 supra 3 supra 2 pe 3. Sau, cu alte cuvinte, împărțit la 2 pe 3.
Ne amintim că atunci când împărțim două fracții, de fapt înmulțim prima fracție cu răsturnata celei de-a doua fracții. Adică ce avem aici poate fi rescris ca fiind logaritm în baza 7 din 98 pe 3, înmulțit cu răsturnata celei de-a doua fracții, adică înmulțit cu 3 supra 2. O să avem logaritm în baza 7 din... Acum, aici 300 de aici se simplifică cu 300 de aici și la fel 200 de aici se simplifică cu 98 și rămânem cu 49. Vom avea logaritm în baza 7 din 49, care, similar, o să fie egal tot cu 2. Pentru că, din nou, 7 la puterea a doua e egal cu 49. Felicitări! Acum știi cum se pot scădea oricare doi logaritmi care au aceeași bază.